Ce e aici? Perfect, perfect, au ieșit exact pe gustul meu. Au ieșit în deliciu. Vorba aia, sunt paste. Cui nu-i plac pastele? Salutare, dragi prieteni! Mă aflu din nou în bucătărie la prietenul meu, șef Paul Constantin, care gătește pe canalul lui de YouTube rețete tradiționale, delicioase și cu foarte mult bun gust. Iar eu venind aici vreau să gătesc și o rețetă sănătoasă care să ne ajute în activitatea noastră de zi cu zi. O rețetă mai ales pentru cei care fac antrenamente fizice, care fac muncă fizică, pentru că vom găti paste cu ciuperci și spanac. O rețetă ușoară și foarte energizantă așa pentru muncă fizică. Am ales paste din făină de grâu dur, făină semola, asta deoarece are un indice glicemic mai mic și se absorbe mai lent pe parcursul, pe o perioadă mai lungă de timp, dându-ne energie treptat, pas cu pas. Ingredientele le găsiți în descriere, așa că hai să ne apucăm de treabă. Vom așeza ciupercuțele tăiate așa feliuțe într-un strat. Ciupercile pot fi considerate un adevărat superaliment, au foarte multe minerale. Ciupercile nu sunt nici plante, nici animale, au un metabolism cumva la mijloc între plante și animale și sunt stau și ele la originea vieții. Ideal ar fi, atunci când avem posibilitatea să avem ciuperci naturale, de pădure, asta mai mult în sezon. Acum eu am folosit ciuperci de crescătorie, acestea sunt ciuperci champignon. Puteți folosi să încercați și cu alte tipuri de ciuperci. Am așezat așa într-un strat și acum voi așeza și ceapa tăiate feliuțe. Am pus o ceapă roșie mică și o ceapă albă pentru un plus de savoare și de mixare a aromelor. Cam o linguriță rasă de fulgi de ardei iute, cimbru, tot așa cam o linguriță, piper, o linguriță rasă, sare, 5-6 grame, așa, și boia de ardei, tot cam așa o linguriță și ceva. Amestecăm așa frumos, să se înțeleagă toate aromele astea, ingredientele între ele, toate aceste condimente care sunt o farmacie a naturii. Noi nu mâncăm condimentele doar pentru gust, ci și pentru că ele conțin foarte mulți antioxidanți, polifenoli, substanțe cu beneficii extraordinare pentru sănătate și s-au dus adevărate războaie pentru aceste condimente în trecutul istoriei. Acum noi suntem foarte fericiți că le avem la îndemână și sunt accesibile și ne putem bucura de toată savoarea pe care o dau alimentele. Stau uneori să mă gândesc cum mâncau bunicii și străbunicii care nu aveau acces la multe din ele, care vin și din Asia. Da? Deci noi aici în țara noastră am avut ierburi, condimente, dar nu asemenea diversitate de care ne putem bucura astăzi. De multe ori spunem că, vai, cum trăiau bunicii în trecut, că mâncau mai sănătos. Da, dintr-o perspectivă așa este, dar aveau mai mică diversitate. Noi astăzi ne putem bucura de mai multe gusturi, de mai multe surse de alimente din toate locurile lumii, dar trebuie să o facem chibzuit, trebuie să o facem înțelept și să luăm așa din fiecare câte puțin. Turnăm și puțin ulei de măsline, cam 60-70 de mililitri. Uleiul de măsline este ok dacă îl gătim așa cât de cât, dacă îl prăjim nu este bine. Bineînțeles că ideal uleiul de măsline se consumă crud în salate, însă și la gătit își păstrează într-o oarecare măsură proprietățile. Dar să fie un ulei de măsline de calitate, din surse sustenabile și există informații că pe piață ar fi și ulei de măsline contrafăcut. Nu știu să vă spun care este unul sau altul, eu în general aleg un ulei de măsline cât mai scump și sper, mă gândesc așa că are șanse foarte mari să fie original, să fie de calitate, fără aditivi, fără să fie mixat cu alte lucruri. Cum? Da, mă rog, se mai întâmplă în industria asta alimentară. Să luăm și să amestecăm așa, să se impregneze foarte bine toate ingredientele, să facă cunoștință așa unele cu altele, să se cunoască și să colaboreze, pentru că toate aceste ingrediente vor fi parte din corpul nostru. Să conștientizăm acest lucru. Tot ceea ce mâncăm
noi, va fi parte din corpul nostru dacă e bine primit. De multe ori alimentele nu sunt bine primite în corpul nostru din cauza gândurilor rele cu care stăm la masă, din cauza emoțiilor negative, digestia este afectată și în felul ăsta digestia, dacă nu este optimă, dacă nu există un randament bun al digestiei, apar și probleme, apare inflamație, dar și pierdem aceste resurse care pleacă, da, la toaletă. Am tăiat și o căciulie de usturoi, o așez așa în tavă și deasupra pun și o cremă de brânză pentru un plus de proteine, dar dacă vreți să faceți o rețetă vegană, puteți renunța la brânza. Acum tot ce trebuie să fac este să o duc la cuptor 20-30 de minute la 200 de grade. 30 de minute la cuptor, iată-le cum arată, s-au făcut excelent. Ia uitați așa cum procedez cu usturoiul, ce frumos cade el, s-a făcut foarte bine. N-a ieșit, ăsta îl mănânc eu. Bun. Usturoiul este leac când microbii îți dau târcoale, dar e și afrodisiac, mărind funcțiile, dar despre usturoi vedeți materialul de pe YouTube. Usturoiul dă dulceață, dă savoare și mărește stamina. Vom pune deasupra niște spanac. Spanacul este baby spanac, este crud. El va prelua din căldura asta și se va găti la căldura ciupercuțelor. Luăm și amestecăm. Întoarcem pe o parte, pe alta și amestecăm toată compoziția în acest fel. Pentru mai multă cremozitate mai puteți adăuga cremă de brânză. Dacă nu mai aveți cremă de brânză, și puțină smântână își face foarte bine treaba. Și acum adăugăm pastele. Pastele au fost fierte, cum se fierb pastele, 8-9 minute. Pastele sunt bune pentru cei care fac muncă fizică, fac antrenamente grele, cu greutăți sau muncesc fizic. Dacă nu, mai ușor cu pastele, fraților, pentru că înseamnă exces de carbohidrați. Eu mănânc paste nu foarte des, pentru că totul e bun cu măsură. Mănânc paste mai ales atunci când vreau un surplus de energie, mai ales în zilele în care am antrenamente mai grele, mai istovitoare și aleg o făină semola, aleg paste integrale uneori sau tot felul de paste cum au apărut acum cu legume, cu mazăre sau sunt tot felul de opțiuni fără gluten și cu mai multe fibre și mai mulți nutrienți decât pastele obișnuite doar din făină albă. Așa, și acum luăm și amestecăm totul. Să se impregneze gustul, aromele, cremozitatea în această rețetă ușoară, energică, sănătoasă, dar trebuie meritată, cum v-am spus. Dacă nu faceți efort fizic, va trebui să faceți. Pentru că sănătatea se obține și prin mișcare, și post intermitent, și ce vă recomand. Pentru cine dorește și eventual are musafiri, poate să le mai pună puțin la cuptor pentru gratinare. Eu prefer să le consum așa, pentru că nu vreau să vin cu exces termic să distrug vitamina C din spanac sau ceilalți nutrienți care sunt afectați de excesul de căldură. Gustați de sare, de piper, condimentați după gustul vostru și bucurați-vă de savoare. Și acum să așezăm așa în farfurie, să facem un mic plating, așa frumos. Voi adăuga și puțin parmezan ras. Parmezanul, o brânză maturată, conține vitamina K2, bună pentru absorpția calciului în oase și nu are zaharuri. Da? Brânza maturată, brânza fermentată este foarte bună pentru microbiom, pentru bacteriile noastre benefice și mai ales persoanele care au intoleranțe ar trebui să încerce așa puțin câte puțin brânză fermentată, brânză maturată, cei care aveți intoleranță la lactoză. Lactoza, zahărul din lactate, în procesul de fermentare este digerat, da? Și nu mai avem zaharuri, mai ales în brânzeturile maturate o perioadă lungă de timp. Voi adăuga și puțin ulei de măsline. Așa, foarte, foarte puțin.
Și acum să văd ce a ieșit. Mamă, ce e aici? Perfect! Perfect, au ieșit exact pe gustul meu. Au ieșit un deliciu. Vorba aia, sunt paste. Cui nu-i plac pastele? Da, na, nu toată ziua paste pentru că vine cu surplus de kilograme. Așa din când în când ne putem face câte o poftă și gătite în felul ăsta mai sănătos, sunt chiar foarte, foarte bune și foarte gustoase. Ne dau energie, pastele integrale au și fibre, au și mai multe minerale, deci poftă bună! Sunt Cezar, un cardiolog nonconformist, pasionat de nutriție, sport și psihologie și mai nou de bucătărie și consider că în viață totul e bun cu moderație, contează calitatea, cantitatea, frecvența și contextul. Tot ceea ce mâncăm noi contează și cum mâncăm și cu cine mâncăm și cu ce stare și cu ce energie și dacă avem voie bună la masă, pentru că asta ne va îmbunătăți digestia și mai ales nutrienții aceștia pe care noi consumăm trebuie utilizați de către corp, așa încât faceți mișcare așa cum vă recomand de fiecare dată. Dacă v-a plăcut, știți deja, like, share, subscribe și ne revedem în următorul video. Vă mulțumesc pentru atenție!